Youth United Against Bullying. Scopul proiectului Youth United Against Bullying este de a crește conștientizarea cu privire la bullying, discriminare și excluderea tinerilor în comunitățile înconjurătoare ale consorțiului de parteneri. Ce este bullying-ul? Definiția bullying-ului. O interacțiune în care un individ sau un grup de indivizi mai dominant provoacă în mod intenționat suferință unui individ sau unui grup de indivizi mai puțin dominant. Definiția bullying-ului. Când vorbim despre agresiune, este important să ne referim la acte de violență repetate și continue. Cele trei aspecte legate de definiția hărțuirii sunt: intenționalitate. Agresorul alege în mod intenționat să provoace rău sau dificultăți. Persistență. Își prelungește acțiunile ofensive în timp. Asimetrie. Dezechilibrul puterii dintre cei care prevelează și cei care suferă pentru că nu sunt capabili să se apere. Bătăușul este, deci, cel care are un comportament agresiv, îndreptat către ceilalți, fără discernământ. De foarte multe ori, totuși, bătăușii nu sunt autorii efectivi ai demersului, ci se dovedesc a fi directori care beneficiază de munca făcută de alții. Agresiv. Cel care este înconjurat de prieteni și se bucură de o mare popularitate în grupul de colegi, este încrezător în sine, îngânfat și insensibil la sentimentele celorlalți. Este un subiect foarte greu de gestionat, așa că atât membrii familiei cât și profesorii trebuie să îl urmărească îndeaproape, definind regulile de respectat și limitele care nu trebuie depășite. Comportamentul pozitiv trebuie lăudat și recompensat, în timp ce comportamentul negativ ar trebui pedepsit. Este important să-l faceți să înțeleagă care sunt acele elemente ale comportamentului său, care nu sunt nici acceptate, nici tolerate. Pasiv. Se dovedește a fi mai puțin sigur și popular decât ceilalți. Nu el este cel care îi copleșește personal pe ceilalți, din moment ce are un rol gregar în grup, din care vrea să facă parte. Bătăușul pasiv nu vrea să-i copleșească pe alții, ci se alătură grupului de teamă să nu fie o victimă. Anxios. Cel care este probabil să fie atât victimă cât și agresor în același timp. Nu este foarte popular printre colegii săi și are o performanță negativă la școală. Actul de agresiune îi permite să atragă atenția celorlalți asupra lui, ceea ce îi provoacă teamă și sancțiuni. Temporar. Cineva care a suferit un eveniment traumatic de natură să provoace o reacție care are ca rezultat o atitudine agresivă. Acest tip de agresiune este temporară deoarece tinde să dispară atunci când emoțiile care l-au cauzat dispar. Este important ca adulții să fie aproape de el pentru a-i face să înțeleagă motivele comportamentului său greșit. Câte tipuri de bullying există? Bullying. Bullying-ul este termenul generic folosit pentru a indica toate acele fenomene care apar offline și în lumea reală. Cyberbullying. Cyberbullying este termenul generic folosit pentru a indica toate acele fenomene care au loc online. Avem diferite tipuri de cyberbullying și termeni pentru a defini acest fenomen. Flaming, hărțuire, cyberstalking, impersonare, șantajare, înșelăciune, cyberbullying.
The European Commission's support for the production of this publication does not constitute an endorsement of the contents, which reflects the views only of the authors, and the national agency and commission cannot be held responsible for any use which may be made of the information contained therein. Amintește-ți că nu trebuie să te confrunți cu bullying-ul singur. Există oameni care te pot ajuta și susține.